Zi, bă, vrei o poză cu maimuța? Zi, bă! Da, haide. Vrei să ține eu să fac poză. Uite, liber la lucru. Nu mai filmați, Dar nu știu mă filmăm. oficiantierul lui Măta, mă. Uite să-l filmez pe el. Dacă m-ați venit să-mi ia telefonul, că dacă nu-i dau... Hai, cum o zis aia în real, mă. Atunci, să-mi ia filmul din telefon. Știi? Când o zis că mi-a filmul din aparat. Așa au zis? Da, Fă-mi gură de nesimțită. Că dar nu am treabă cu tine. Dar era frică că se putea în gură? Era frică. Ia, bai, că eu-s dulce și după poate și o linge. Eu zic să te oprești, să zic, bă, fă cu mâna, bă. Stai să-i fut un zoom. Futu-le în gură să-l fut. Fă cu mâna, bă. Hai, bă, I-a sunat pe numărul meu.